draft memorandum. El nu e gata, de asta ne aflăm aici, ca să-l completăm, ca să-l îmbunătățim. Nu este vorba de ideile mele, este vorba de o muncă de echipă. Când am început mandatul la Ministerul Culturii la sfârșitul lunii iulie, am început să avem multe inițiative legate de Sighișoara. Le-am și spus că mie mi se pare că Sighișoara e ididică, am învățat și de și că e foarte mult de interes. Și erau așa inițiative disparate, atât în cadrul Ministerului, cât și în alte ministere. Și atunci ne-am propus să facem următorul lucru. Având în vedere că în acest an de guvernare s-au început niște schimbări în autoritatea de reformă, ne-am dat seama că Sighișoara ar fi locul ideal ca să testăm anumite lucruri. Vedem dacă tot ce am gândit noi, și aici vorbesc de schimbări structurale, cum ar fi un nou cod al patrimoniului, deci un nou set de legi, până la, de exemplu, noi metodologii de consolidare. Nou cod de turnul de ceas, de consolidarea lui non-invazivă. Ce înseamnă asta? Că nu numai pentru beton, încercăm să găsim niște alternative în bază de tehnologii noi. Deci vorbesc de chestiuni foarte, foarte concrete și de un nou cod de lege. Și am zis că ar fi un lucru bun să le testăm aici. Și atunci am gândit acest memorandum, care evident că e general, așa, memorandum interministerial, dar pe baza căruia noi vrem să ne asigurăm că și pe viitor ideile noastre sau toate propunerile noastre vor fi continuate. Ca să vă conving de faptul că nu e numai gata, așa se întâmplă de obicei, o să vă dau un exemplu. Unul dintre primele proiecte, cel de consolidare, studiul de consolidare a turnului cu ceas și studiul de parametri, se referă la culori, ziduri și așa mai departe, este deja înscris în bugetul Institutului Național al Patrimoniului, care ține de Ministerul Culturii. Fondurile sunt alocate din, am aflat și că există timpul monumentelor, este o taxă care se duce direct la stat, direct la Institutul Patrimoniului și se adună acolo banii și se alocă pentru timpul ăsta de genul ăsta de proiecte. Deci asta se face.